Ai reușit să te relaxezi profund, Da. Madalina? Nu știu dacă e profund, dar m-am relaxat. Bun, deci dacă nu-ți vine nicio gând, niciun nimic, înseamnă că te-ai relaxat, da? Acum ești atentă pe corpul tău, ca să observi, să percepi și tu, Da. indiferent ce, o emoție, o vibrație, o ceva, și permiți corpului tău să scoată la suprafață toată informația pe care tu ești pregătită acum să o înțelegi, să o recunoști în primul rând, să o conștientizezi și să eliberezi tot ceea ce este necesar să eliberezi pentru a îți recupera energia și a deveni, desigur, liberă să-ți creezi realitatea dorită, așa cum ar fi și este normal și firesc. Bun, Amalia, ca autoidentifică, o cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepe Mădălina. Inițial am crezut că e în burta unei balene. Dar nu e în burta unei balene, e... După ce am făcut protecția, spiritul ei m-a luat de mână și parcă am zburat așa, nu știu, m-a dus foarte repede deasupra unei ape înghețate. Aș zice Antarctica, ceva de genul. Oricum e foarte frig aici și se padă foarte multă, dar nu percep gheață decât pe alocuri în apa asta. Eu cu spiritul ei sunt deasupra apei și înăuntru percep un submarin în formă de balenă. Un submarin care arată cam ca un autobuz, așa, cu locuri. Multe locuri, multe locuri, multe locuri și când, cum să spun, ei stă, zici că sunt în autobuz și pur și simplu așteaptă. Se uită pe gemulețele astea care arată așa ca forma geamurilor de avion, dar sunt nemișcați. Când și când am perceput ca un fel de spray care se aruncă acolo, parcă ieși din gurile astea de aerisire, un fel de abur, un fel de fum. Ustură la nas. După ce iese fumul ăsta, pe toți îi văd că dorm. După aceea iar se trezesc, iar mai stă, sunt le provoacă atâta confuzie încât ei efectiv nu se pot mișca, nu pun întrebări, nu sunt neliniștiți, nu nimic. Îi duce la reexperimentare, îi duce la reordonare, îi duce la reorganizare, îi duce la reupdatare. Updatare. Da, Sunt mulți acolo? 32 de persoane sunt aici, predominant femei. Au corp fizic toți în realitate? Toți sunt în fizic, toți sunt, da, toți par a fi în fizic. Se cunosc în fizic ei toți? Sau Nu sunt luați din știu, nu-mi dă diferite zone? informații, da, nu știu, Mă gândeam dacă e cumva familia ei de suflete. nu. Nu este, nu. Ți-a venit răspunsul. Ok. Ea câtă energie are acolo? Energia sufletului. Nu pot să citesc chestia asta, dar când ai spus energia sufletului, am văzut undeva după plexul solar un glob foarte luminos, dar încrustat. Nu e liber. Zici că e un glob, zici că e strânsă într-un glob, într-o minge transparentă și ținut acolo. Percep energie sufletească acolo, dar nu pot să-i citesc procentul. Mă repet, eu nu sunt cu ea acolo, eu ved de sus. Bun, bun, bun. Întoarce-te înapoi la ea acum și vezi cât are energia sufletului acum în corpul actual. 44. Spiritul ei, zici că este cu ea. Era acolo, dar aici este cu ea. Da. Scena pe care ai văzut-o Este de acum. Înțeleg că a vrut să-ți arate că ea nu este suficient de conștientă, este într-un fel amețită, dat fiind experiența de acolo, din energetic, da? De când merge ea
sau se află pe vasul respectiv? De la vârsta de 19 ani. Din viața asta. Mhm. Care este motivul? A semnat de bunăvoie în energetic ca să se facă experiență. Toți de acolo au semnat de bunăvoie, tocmai de aceea nici nu intervine spiritul. A semnat Mi-arată sufletele, da? cum a semnat, da. Bine. Hai să vedem de ce a semnat sufletul. Este necesar să înțelegem care este motivul pentru care sufletul a semnat așa o experiență. Adică să le paralizeze simțurile ca să nu mai poată să fie conștienți. Este alegerea sufletului sau au fost influențe sau Nu îi manipulări? paralizează continuu, îi paralizează Din când doar în în când. drum ca să nu cât timp îi transportă ca să nu recunoască drumul, să nu știe ce li se întâmplă. Experimentele pe ei acolo îmi spune că sunt foarte dureroase și percep foarte multe tuburi din astea. Unii dintre ei ba chiar îi criogenează pe o anumită bucată de timp, după care iar îi scoate. Adică, dar efectele se văd în fizic, spune spiritul ei. Adică ei nu sunt tot timpul gazați, ei sunt gazați dus, întors și cât se experimentează acolo. Doar că efectele de acolo sunt foarte nocive pentru fizic. Zice, oricum se știe că tot ceea ce se întâmplă în energetic se transmite către fizic și invers. Tocmai de acolo starea ei de confuzie, tocmai de acolo senzația că nu mai înțelege nimic, tocmai de acolo invizibilitatea ei în fizic față de ceilalți. Cine face astfel de experiențe pe ei? Nu primesc niciun răspuns. Bine, hai să ne întoarcem aici la ea, să stăm de vorbă cu spiritul și sufletul ei, să vedem care este motivul pentru care au ales această experiență. Sufletul e acolo. Sufletul e acolo? Și dacă îl nu vine? Tocmai de asta se face sesiunea, ca să putem să-i dezmorțim partea subliminală de acolo și să o aducem aici. Să-i revocăm contractul. Bun, să o trezim la realitate, de fapt. Bine, atunci nu avem altă cale decât să ardem contractele ca să eliberăm părțile de suflet de acolo și să se trezească și să înceapă să ne povestească despre ce e vorba, cum a ales această experiență. Mai vrea să ne arate ceva? Nu, asta e foarte important pentru înaintarea ei aici. Este că e blocată acolo și ținută sub control. Hai, Mădălina, dai comandă și tu în gândul tău că dorești acum să vină în fața voastră. Pregătește Renu Amalia să vină toate entitățile pe care le-ai întâlnit, cu toate contractele pe care le-ai făcut cu ei în defavoarea ta, din toate timpurile și spațiile. Absolut toate contractele, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut tot, să vină ca să le înțelegi, să le vezi și să-ți recuperezi toată energia, pentru că ți-ai propus să te deblochezi, să te eliberezi și să scrii singură realitatea. Și cât număr până la 3, absolut toți vor veni la comanda ta, care are putere de lege în corpul tău. Tu decizi ce să faci, în cunoștință de cauză. 1, 2, 3, acum. Absolut toate. Entitățile cu toate contractele. Iahve Dracos, 2 insectoizi și 6 zeta reticuli au venit. În momentul când i-am întrebat spiritul de ce nu sunt mai mulți, că cu siguranță ar trebui să fie mai mulți, au spus că exact în momentul în care a semnat contractul cu Dracos pentru experimentul respectiv, a fost învățată și sfătuită să-și ardă celelalte contracte, ca nimeni să nu mai poată să aibă energie și tocmai ca nimeni să nu le găsească baza aceea secretă a lor. Deci la ora actuală doar astea, contractele cu Iahve, cu Dracos, cu insectoizii și cu zeta reticuli sunt valabile.
Foarte bine. Le ardem și noi pe astea. Și, Mădălina, îți imaginezi un foc purificator lângă tine, de frecvență corespunzătoare, pentru a se putea arde absolut toate aceste contracte pentru totdeauna. Dar spune-ne înainte ce prevede, că uitasem să te întreb, Amalia, ce prevăd contractele astea, ce informații cuprind. Acord tacit de prelevare a ADN-ului, prelevare a părții sufletești, acord. Stai să le traduc, că sunt în altă limbă. La ce înțeleg eu aici, din ce mi se arată, e ca și când în toate contractele a fost de acord să îi se preleveze inclusiv părți din organe. Transfuzie, iar mai scrie aici, jertfă, sacrificiu în numele umanității, invizibilitate, ascundere, excludere, alungare, incertitudine, oboseală, grijă continuă, grabă, frig, surmenare, apăsare, apatie, muțenie și iar ascundere. Bun, Amalia, Mădălina dorește să înțeleagă care este scopul acestui experiment, în favoarea cui se făcea acest experiment. Să ceară contractul pentru în care sunt prevăzute toate aceste... Este la Zeta Reticuli, contractul care l-a semnat la vârsta de 19 ani. A fost de acord în contractul ăsta să se facă experimente pe ea pentru a îmbunătăți corpul fizic și capacitățile acestuia. În general, corpul fizic al omenirii? Da. Ea era foarte compatibilă pentru lucrul ăsta, spune spiritul ei. E ceva de genul... parcă se visa un Wonder Woman. Femeia aceea cu capacități exact cum vedem noi prin filme, corect, cu lasere prin ochi, cu greutăți, cu zburat, cu teleportat, cu de toate. Și asta a încântat-o foarte mult în momentul în care i s-a propus, iar ea a fost foarte încântată de chestia asta, știind că trebuie ca cineva să se sacrifice ca să se ajungă la lucrul ăsta. Chiar a acceptat cu bucurie. Și chiar aceste creaturi Zeta Reticuli se ocupă cu aceste îmbunătățiri ale umanilor? Da. Atât ei cât și grii, dar grii sunt net sub ei. E ca și când mi-arată un exemplu, e ca și când Zeta Reticuli ar fi doctori și grii ar fi un fel de asistenți. Bun, dar ce interes au Zeta Reticuli în... Aici spiritul îmi spune exact așa, ai cerut să ți se explice ce scrie pe contract, în felul ăsta ea a fost păcălită. Cu siguranță doar nu crezi că experimentele s-ar fi făcut în beneficiul umanității niciodată. Dar experimentele acestea specificate în contract chiar s-au făcut ca să vadă cam în cât timp umanitatea sau corpul fizic al umanilor poate ajunge la asemenea performanță. Corect, dar mi-a arătat energetic ridicare sus. Adică în favoarea lor, ca să exploateze cât mai mult. În felul acesta ei pot ține situația sub control și în felul acesta ei pot să emită anumite ultrasunete, anumite frecvențe, ciudat îmi spune spiritul ei, tronice sau psihotronice asupra umanilor ca să împiedice chestia asta, pentru că într-adevăr corpul fizic ar putea fi capabil să ajungă la
asemenea performanță. Eu am înțeles așa, corpul în evoluția lui firească oricum ajunge la performanțe. Ei ne iau înainte ca să vadă cum ar putea să găsească un antidot ca să ne poată menține sub control, chiar și după ce sau inhiba evoluția, dar chiar și dacă ajungem să evoluăm, să poată să aibă un contraatac asupra noastră, să aibă arme asupra noastră, să ne țină sub manipulare. Spiritul spune că asta a explicat până acum. Bun. Așa, mai repetat eu pe scurt ca să înțeleagă bine. Hai, atunci să ardem contractele, că am înțeles despre ce e vorba. Bănuiesc, Mădălina, că ești de acord să arzi contractele și nu mai vrei în continuare să îi slujești pe ei ca să-și facă ei mofturile, experiențele lor și refuzi să mai fii cobai, pe post de cobai, da? Acum cu toată puterea ta, ceri toate contractele, le comand să arunce toate contractele în focul purificator. 1, 2, 3. Acum pentru totdeauna îți recuperezi energia, puterea, libertatea, arzând aceste contracte. Înainte să le ardă, spiritul meu a pus cupola peste ei. Sper că este foarte important după arderea contractului să putem să-i recuperăm toate părțile de suflet și toate monstrele de adânești și de țesuturi de acolo. Să ardă și contractele de botez, de cununie, de tot ce a făcut, să aibă în vedere și asta. Și ale fiicelor, celor două fiice, botezul pentru fiicele ei ține neapărat să fie destructurate, să-și recupereze energia și de acolo, să-l o trimită fetelor, să curețe tot. Da. Bun, s-au ars toate? Au plecat toți? Nu îi lasă să plece până când nu... Trebuie să mergem să recuperăm? Nu mergem noi, spiritul ei percep că le cheamă încoace, dar totodată mă uitam că și celorlalți de acolo, e ca și când a stopat, tot a pus cupolă și peste laboratorul respectiv, a arătat pe un ecran tot ceea ce s-a întâmplat acum și în momentul când a somat să-i se întoarcă tot ceea ce îi aparține ei, am perceput foarte mulți că parcă s-au trezit dintr-o transă și le percep că le spune celor care e acolo, umanilor care sunt acolo, să plece că va exploda respectivul laborator. Iar în timpul ăsta, în cupola de aici, entitățile percep că sunt foarte nervoase, foarte agitate, se aruncă să spargă cupola asta, nu le convine, le scapă niște rezultate uimitoare, spune spiritul ei, niște descoperiri uimitoare, spune spiritul ei. Să le transmitem tuturor romanilor să-și cheme spiritul în ajutor, pe măsură ce conștientizează și pleacă de acolo, părăsesc nava, să-și cheme spiritul și să-și recupereze fiecare, că pot, alături de spiritul și sufletul lor, să-și recupereze tot ceea ce au lăsat acolo, toate părțile lor energetice, mentale, emoționale, ce ori mai fi folosit ăștia pe acolo. Gata. Gata? Și s-a recuperat tot? L-a și explodat. Super. Bine. Hai să ne îndreptăm atenția către Mădălina și să-i facem scanare. Să vedem ce au lăsat, ce implanturi, ce legături, ce conexiuni. Are niște noduli pe ambele brațe, parcă ar fi fost vaccinat în ambele brațe. Îi percep câte 3 noduri pe fiecare antebraț aici. Acolo sunt totodată chipuri în nodulii respectivi. Spre umeri acolo, da? De la umeri în jos aici. Exact. Ai avut dureri vreodată, Mădălina, acolo? Sau vreo senzație ceva? Nu, doar la umeri. Doar în umeri și în gât. Aha, bun. În spate. Da. Asta e provocată totodată și amorțeala mâinilor. E provocată totodată și mâncărime și provoca senzația de uscățime.
Îi citea în mod frecvent toate stările ei vibraționale și, cum să spun, de multe ori percep că îi bruia atât ego-ul cât și mentalul. Uite, așa reușesc ei să ne cunoască și să-și bată joc de noi cu experiențe făcute. Da, Îi scoate super. un alt fel de chip, dar, cum să spun, arată mai degrabă ca o bază de date de aici, de deasupra ceacrei coroane, deci unde începe maxilarul, aici e pus, și mai scoate unul după dreapta, e lipit de gât, e ca și când un alt fel de monitorizare, dar, cum să spun, aici are legătură cu ce mănâncă, cu ce vorbește, cu ce exprimă, pulsul ei se citește de aici, funcțiile sângelui, funcțiile renale. Și percep că are influență directă, parcă îi ține în frâu bila și pancreasul. Parcă nu le dă voie, parcă le face dușmance, parcă nu le dă voie să se recunoască. Nu știu, le percep foarte, organele astea, cât timp, și astea sunt activate tot timpul, implanturile astea, le percep foarte depărtate. Unul Hayes și altul cea. Pancreasul, bila. Totodată îi percep foarte multe mâncărimi în zona pancreasului și a bilei. Îi percep parcă face valuri. Câteodată ambele fac valuri. Dar îi împiedică și secreția de bilă, îi împiedică și insulina să funcționeze în parametrii optimi. Da, zice că are probleme cu glicemia, cu tiroida. Le ține sub control, dar nu reușește să le rezolve. Da, asta era motivul. Acum percep că le scoate. Îi afectează și dinții, dar și limba percep că îi afectează. Și pe limba ei percep foarte multe, îmi vine să zic, afte și zgârieturi. Parcă se rănește în proprii dinți, parcă, cum să spun, în loc să vorbească, parcă își mușcă limba. A fost deconectată de la calculatorul central, i-a fost scos ștecherul acela, implantul calculatorului central și, în schimb, percep că i s-a pus ca un fel de, e o chestie rotundă. Portal al cunoașterii îmi spune spiritul ei că se numește implantul ăsta de aici, din ceafă. Asta îi provoacă câteodată vârtej, îi provoacă câteodată amețeală, îi provoacă câteodată o confuzie, dar confuzie fracțională, îmi spune că se numește. E ca și când fracțiune de secundă nu știe unde se află, sau fracțiune de secundă nu știe dacă a tras apa, nu știe dacă a băut apă, nu știe, dar așa. Asta îi dă probabil și frământările despre care și neclaritățile. Îi percep foarte multe iritații, aș zice că are un fel de sinuzită. Fruntea pe interior și nasul e foarte iritat, e foarte inflamat, e foarte, mă exprim bine dacă zic bubat. Multe brobonele. E de la aerul, e de la aerul care a gazat-o, totodată i-a afectat și mirosul. Îi percep la inimă, pe ambele artere, îi percep niște tubulețe băgate, niște tubulețe așa lungi, pe ambele artere. Unul este albastru, unul este roșu, ca un fel de seringă. E ca și când stai un pic. Pe cel albastru îi bagă anticorpi, pe cel roșu îi scoate anticorpi. Îi inhibă simțurile.
când îi bag anticorpi. Îi bag anticorpi modificați genetic, îmi spune spiritul meu, pe înțelesul meu. Deci îi trage anticorpii ei, îi modifică genetic și îi bagă înapoi în corp. Da, da. Asta percep că îi dă îi activează foarte mult capacitatea de învățare, capacitatea de citire. Nu știu, are o chestie, citește foarte repede. Cum să spun, e ca și când parcă se uită la o pagină, citește primele 2-3 așa și parcă și-a imprimat toată pagina. Nu știu, are o chestie cu citirea, citește foarte repede, dar tot așa, din cauza anticorpilor ăstora mutanți. Are foarte multă energie stagnantă pe șoldul stâng. Asta îi provoacă câteodată amorțeală. Nu știu, parcă o văd foarte rigidă pe șoldul stâng. Îi aruncă durerea și în ovarul stâng, îi aruncă durerea și în rinichiul stâng. Un alt implant îi percep la coccis. Tot așa, e în formă de tub. E ca și când o mărește, cum să spun, îmi vine să zic că ea crește continuu datorită implantului ăstuia. Nu știu cum să spun, parcă o văd așa, că insesizabil, dar nu știu, parcă acum are 1,65 și în 5 ani are 1,68, ceva de genul, nu știu. Îmi dă senzația că ea crește foarte mult din cauza la implantul ăsta. Dar totodată îi provoacă dureri acute de picioare, de mușchii abdomenului, îi creează foarte mult înțepături genitale, percep. Câteodată ia apetitul sexual, chestia asta. Și ce îi mai percep? Îi mai provoacă dureri lăuntrice ale genunchilor. Alte nodule pe piciorul stâng îi percep, cum să spun, tot îmi vine să zic că parcă are o venă în plus. Așa o văd. Pe interiorul piciorului, de la gleznă în sus până la genunchi, percep o venă foarte îngroșată. Parcă ar fi un elastic din ăla gros, așa. Nu știu cum să mă exprim. Parcă ar fi o artelă foarte importantă. O artelă importantă, cu un sânge negricios în el, dar foarte umflată, parcă ar fi un intestin, așa. Asta îi provoacă câteodată și picioare neliniștite, asta îi provoacă câteodată și fiori, îi provoacă și usturimele tălpilor, atât stânga cât și dreapta. Dezechilibru chakra gâtului, dezechilibru chakra plexului solar, dezechilibru chakra rădăcină, dezechilibru chakra sacrală. Dar chakra rădăcină o percep blocată. Și percep că au fost și elementale aici în rădăcina ei, dar ea e exclus. Adică ceva de genul ăștia n-au vrut să o lase altor entități. Ea lor e doar pentru ea, dar totodată au fost de acord, îmi spune spiritul ei, cu blocarea centrului rădăcină, ca să o împiedice foarte mult de la magnetismul pământului, să o țină cât mai mult în confuzie, să nu o țină ancorată. De aici și manifestarea grea, de aici și atracția banilor într-un mod foarte greoi și totodată blocajul ăsta al chakrei rădăcine, cum să spun, e ca și când îi conferă oarecum o ascundere, o invizibilitate față de ceilalți umani. E ca și când e mare, că ți-am zis, e foarte înaltă, ca și când e foarte impunătoare, dar oamenii nu o văd. Trec pe lângă ea și nu o văd.
Iar ea se simte foarte jignită de chestia asta. Adică ceva de genul se simte puțin luată în fizic, în râs, se simte puțin stânjenită, se simte puțin jenată, ceva de genul, hei, uite-mă, sunt în fața ta, uite-mă câtă sunt. Chiar nu... Nu mă Dar vezi? ei pur și simplu nu o văd, nu observă, doar o ocolesc, atât. Și la gingie. În special dinții de jos. Deci, da, dinții de jos au în loc de rădăcini un fel de gelatină. E cam cum facem noi, îți dau un exemplu, un EKG, ai văzut, îți dă cu gelul ăla ca să se prindă. Așa au dinții ei de jos, au gelatină, ca să au avut gelatină, au încă gelatină, ca să fixeze implantul ăla care l-a avut sub barbă, aici, așa. Iar dinții de sus, în loc de rădăcini, percep parcă ar fi niște piulițe din astea băgate așa, au 3 rădăcini, așa, din sârmă, din tablă, așa, toți au rădăcini de tablă. Tot implanturi, da? Da, toate sunt să te- implanturi. Scoatem și ardem. De aici și pierderea dinților în fizic, pentru că e, cum să spun, sistemul ei imunitar, sistemul ei limfatic nu recunoaște dinții respectiv și face tot posibilul să-i alunge, să-i dea afară, adică reprezintă un pericol pentru ea. Ce-i fac? Ce-i fac? Ai curățat tot? Păi aici doar am spus, doar am povestit. N-am curățat, că dacă curăț în mod normal ar trebui să-i dau dinții jos, să-i pun alții. Să-i crească alții, cred. Nu știu. Nu, ziceam să cureți implanturile și substanțele alea. Păi, dar cum le curăț? Că dinții sunt pe implanturile respective băgați în gingie. Păi când s-a acționat asupra ei? Atunci, în tinerețe, când au luat-o pentru prima oară? Sau Tot timpul s-a acționat asupra așa ei. veche este soluția asta? Adică influențează mult dantura? Nu se poate debarasa și păstra dantura ei naturală dacă scoatem toate astea? Deci, în energetic, ea nu are rădăcini la dinți. În loc de rădăcini, la partea de jos este gel, în loc de rădăcină, la partea de sus este tablă, este fier. Tocmai de aceea și în energetic a început să-i pice câțiva dintre ei, dar cum să spun, îi bagă înapoi, pentru că de având rădăcină îi pune implantul și îi bagă înapoi, știi? Dar în fizic, corpul ei percep implanturile respective și face tot posibilul să-i alunge din gură, considerând că este un pericol pentru ea implanturile respective. Putem să anihilăm, să nu scoatem nimic și să anihilăm, Amalia, toate programele din el și să rămână să se transforme în timp? Stai că nu prea te aud acum. Se poate să anihilăm. Mă auzi? Da, eu te aud. Eu te aud. Mă auzi? No. Mă auzi, Amalia? Mă auzi, Amalia? Acum, da. Mă auzi? S-a mișcat... Acum. Uh-huh. Acum. Bun. Vezi căștile, da. Mă gândeam așa, să anihilăm, să nu scoatem nimic de acolo, să anihilăm efectul lor, să le lăsăm să se adapteze în corpul ei și să se transforme în ușor, în timp, sigur că da, să se adapteze și să se contopească cu corpul ei, să devină compatibile. Nu sunt compatibile cu corpul ei, tocmai de aceea fizicul reacționează, dar spiritul ei găsea o soluție. Spiritul meu a spus exact așa: noi putem să-i dăm jos, da, pentru că în energetic putem să facem lucrul ăsta, deci putem să-i dăm jos și să activăm o frecvență
dar, cum să spun, a dat așa din cap. Este o frecvență care în fizic îi va provoca durere, dar îi va crește în energetic. Crescându-i la loc dinții în energetic, este posibil să-i fixeze pe ăștia din fizic. Adică e ca și când prin frecvența respectivă dăm o undă de șoc în fizic ca fizicul să nu mai respingă, pentru că implanturile nu sunt în fizic, implanturile sunt doar în energetic. Înțelegi? Da, Dar da. în fizic corpul reacționează ca și când simte chestia asta, simte pericolul. Da, am înțeles, de asta ziceam să transformăm, să adaptăm, Nu merge să devină transformăm. compatibile cu Nu merge corpul. pentru că nu Ok. sunt compatibile cu corpul. Și nu se poate transforma. Nu. Ok, atunci așa facem. Cum zice spiritul ei, a? Al meu a Al spus tău a chestia spus. asta, al ei încă caută soluție. Cum să spun, se strânge puțin pentru că exact așa a făcut, adică ceva de genul nu va fi prea plăcut, dar A Maria ar fi benefic și mai ușor și mai rapid pentru ea și pentru noi să activăm o frecvență din sursă și să-i facem toată operațiunea asta acolo, ca să fie în siguranță și să fie sigură lucrarea, ca să zic așa? pe asta o să facem noi, Bun. aici. Da, bun. Dar nu o facem acum, o facem la împământare, ca să ok. apucăm Hai să-i... să terminăm cu toate. Corect. Bine. Hai să-i curățăm și liniile de potențial de suferință atunci. Una neagră, necitibilă. E ca și când una neagră necitibilă pentru că este întreruptă. Da, pentru că ea, da, se subînțelege ce urma, adică viitorul ei, na, era cam negru. Deconectare de la, stai, hai să-i curățăm linie de potențial. Dai comandă, Manuela, Mădălina, scuze. Dai comandă, Mădălina, ca toate proiecțiile, toată energia destructivă, tot întunericul de pe linia ta de potențial să se dizolve acum pentru totdeauna, să te eliberezi, pentru că dorești să-ți proiectezi alte experiențe, altă informație și îți propui acum acolo, Mădălina, că dorești sănătate perfectă, permanentă, în ritmul și în măsura în care corpul acceptă și poate să-și recupereze sănătatea în totalitate, sănătatea fizic, până la nivel fizic, și tot ce-ți mai dorești tu. Să poți șofa, iată, să poți să te eliberezi de frica de a șofa. Și poate ne spune Amalia care este cauza. Amețeala, confuzia. Amețeala care era acolo, de acolo. Bun, s-a curățat. Linie de potențial, deconectare de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare și entități și câmpurile lor. Da. Și hai să curățăm cordoanele cu toate persoanele. Să vedem soțul, să vedem Toate fratele, sunt curățate. părinții. La frate a fost karmic. Erau deja curățate, spui? Da, erau deja curățate. Și cu transgeneraționalul sunt curățate, dacă mă uit bine, dar la frate, cum să spun, spiritul ei îmi spune că în viața asta a trebuit să fie viceversa. În viața precedentă el a susținut-o. Era singură cu 3 copii, deși era foarte bogat el, deși era foarte avut, deși era foarte arogant, a întreținut-o, i-a dat o rentă lunară cât să stea bine ea și copiii ei, corect. Iar în viața asta, pentru că atunci a fost foarte bogat, în viața asta e mai... puțin. N-aș spune sărac, dar e mai pe partea, e mai obișnuit. Bun, deci tocmai de asta da.
De asta i-a și testat răbdarea ei Mhm. atât de mult. Deci toleranță din partea ei și răbdare și acceptare și până la care de altfel a și ajuns între timp, a înțeles multe. Cordoanele cu fiicele ei, 15 și 11 ani, Da, se dacă vede că sunt micuțe. de Îs de curățat, completare și soțul percep completare acum. Și dacă o fi fost karmic, e rezolvată, nu percep nimic în neregulă nici cu părinții. mhm, Ca și familiaritate, pare că se cunosc foarte bine și îmi dă senzația că e o relație din asta lungă, veche, dar ok, știi? Ceva de genul, parcă ar fi fost o înțelegere între ei, să treacă prin mai multe cicluri împreună și să se sprijine fiecare în experiența lor. da, de asta se și Tocmai de înțeleg aceea bine. lângă ei totul Mhm, e fluent, mhm, da, de îmi asta se spune. înțeleg bine. Foarte bine. Și să curețe cordoanele, să transmită informațiile toate, să-și cheme sufletul, spiritul, să colaboreze, să comunice, să se sprijine, să se inspire, să se ferească de experiențe, iată, să vadă prin ce a trecut Mădălina și să se ferească de astfel de experiențe păcălitoare și cu transgeneraționalul la fel, să curețe și să transmită informații. Între timp cheamă spiritul Mădălina și spune să te atingă, să-l percepi, că vrei să, de acum încolo, să rămâneți împreună, să nu mai cădeți în plasa paraziților energetici și să experimentați doar cum doriți voi și ceea ce voi vă face, va aduce satisfacție. Și spune să te atingă pe corp, să vedem dacă îl percepi. Dacă nu, nu e nicio problemă. Ne spui și nouă dacă ne auzi, Mădălina? Dacă N-am reușit încă să-l percep, dar bănuiesc că o să reușesc la un moment dat. Bun. Ba da, ai perceput pe piept și pe genunchiul stâng. Te-a gâdilat. Da, probabil că îi mai trebuia un pic de timp. N-a înțeles, nefiind obișnuită, nu a înțeles, dar spiritul ei Mesajul. spune că e perfect în regulă. Ok. Sunt și foarte concentrată la ce îmi spuneți, e posibil Da, să îți nu fi folosești fost mintea mult, da. Trebuie Mai să-ți lasă duci atenția, trebuie să lași pe corp. raționalul deoparte în momentul ăsta, îți spune spiritul tău, și să-ți duci atenția în interiorul tău. Hai să facem acum conexiunea cu energia pură a Pământului, Mădălina, și îți imaginezi din centrul tălpilor tale, du-te cu atenția în centrul tălpilor tale, în interior, și îți imaginezi două fascicule de lumină care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te întâlnești, te conectezi cu energia pură a Pământului, acea sferă luminoasă, puternică, cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință pentru tot ce ți s-a oferit, ceea ce ți-a oferit Pământul până acum în experiențele tale, și te vizualizezi ca fiind plină de lumină, un canal de lumină până în centrul capului tău, în tot corpul tău, în toate celulele tale, până în câmpurile tale, și din centrul capului un alt fascicul de energie se revarsă și caută frecvența energiei pure, a sursei și conștiinței universale. Să ne spui, Maria, dacă era conectată cu Pământul și cu sursa între timp. Ce ai zis? Dacă era conectată cu Pământul și cu sursa pură. Bineînțeles că nu. În situația asta n-avea cum. Așa, acum ești curată, ești liberă, ți-ai recuperat energia, Mădălina, și poți cu ușurință să te conectezi cu Pământul și cu sursa adevărată și conștiința universală, și îți cauți matricea originală, da, pe frecvența pe care ai venit pentru prima oară ca scânteie din sursa și conștiința universală, te întorci în corpul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină
și integrezi cele 3 părți, Nu Madalina. se integrează. Nu se integrează încă pentru că trebuie să facem Da, treaba aia. Foarte asta bine. fac. Foarte bine, Amalia, te așteptăm. Madalina, îți dorești acum să-ți permiți corpului tău să ți se activeze frecvența corespunzătoare pentru rezolvarea în modul cel mai optim a zonei tale. Spiritul meu spune exact așa, să-și ducă atenția, oricum sunt în fizic lângă ea, să-și ducă atenția la dinții din partea stângă către partea dreaptă. Să stea cu atenția pe Da, ei stânga la și dreapta, să... da. Chiar nu simte nimic? Percep ceva, Madalina? Da, am o stare de tensiune acolo. O percep, nu e dureroasă. Poate m-am și obișnuit cu durerile, nu știu. Dar o percep o tensiune acolo. Uh-huh. Sunt rezistentă la durere, de-aia de multe ori nici nu... Da, ți-ai călit corpul pentru că ai trecut prin atâtea situații și suferințe, da. Acum te-ai eliberat. În cazul de față, spiritul meu se bucură de chestia asta. De ceea ce ați făcut? Sau? Frecvența asta, de la bun început, m-a avertizat că este foarte dureroasă și se transmite direct în fizic. E ca și când ai tăia cu un laser fără anestezie în carne vie, ca să pornești din nou creșterea rădăcinilor dinților sau a unui țesut, nu e întotdeauna plăcut. Una e când îl repari, alta e când îl refaci din nou. Și totodată se stimulează și memoria fiecărui dinte în parte ca să îi pornească creșterea. Adică în energetic, pe lângă faptul că miroase a carne, de asta arsă bine rău de tot, e, cum să spun, și sângerează și se vede cum fiecare gingie din asta, fiecare rădăcină de asta sparge în afară, adică ok. Da, percep tu că ești în starea asta, dar energia este foarte subtilă și celelalte persoane nu pot percepe așa bine ca tine. Spune că dacă am fi avut o clientă destul de senzitivă, nu prea ar fi suportat-o. Da, ea, cărită fiind cu durerile, nu prea și mai are simțurile activate, având în vedere și prin ce a trecut. Mă refer la soluțiile alea cu care a fost dată. Acum a trecut de jumătatea gurii. Gata. Bine. Are dantură sănătoasă în energetic acum. Și albă. Perfect. În cât timp o să se... Nu-mi dă timp în fizic.
dar va vedea rezultate cam după 6 luni. Mai trebuie să facă ceva, să-și activeze vreo frecvență, să facă vreun Nu, exercițiu. nu. Bun, deci, sau să stea cu atenție acolo. Da, poate să facă chestia asta când face împământare și conectare, să-și ducă energie foarte mult acolo. Poate să facă chestia asta. Îmi arată că e ca și când i-ar pansa. Gingia ei ar pansa-o. Dinții ei, de jur împrejur, Cu să-i energie. panseze. Să-i panseze cu energie, corect, da. Cu energie Poate să din facă interiorul tău, Mădălina, da? Da, am reținut. Nu din afară, că... Da. E posibil să aibă dureri zilele astea, dar este perfect normal, spune spiritul meu. Bun. Acum, Maria, hai să întrebăm spiritul care are și ea o curiozitate. De ce a venit pe pământ și care era drumul ei de fapt? Na, că acum... Nu are niciun drum stabilit și prestabilit. Tocmai de aceea s-a și avântat cu capul înainte. I s-a părut foarte interesantă experiența respectivă. A crezut că poate să facă ceva, să rămână în istorie pentru umanitate. Ce a fost înșelată, da? Da. De unde Direcția, lucru bun în situația de față, spune spiritul meu, este că direcția și-o poate alege ea. De acum. Mhm. De unde a venit când a venit pe pământ? E andromedană și lirană, ca ADN prioritar, principal. Tocmai de aceea partea ei lirană e foarte înfoiată, e foarte, nu neapărat înfoiată, e energia aia mai puternică, mai impunătoare. Bun, s-a înțeles, m-am uitat pe puncte, s-a înțeles tot din descrierile tale, s-au dat răspunsurile la toate. Acum mai aveam integrarea celor 3 părți, să vedem dacă se poate face sau mai trebuie. În cap s-a făcut, de fapt în cap și în gât. Așa. Știu de ce s-a făcut așa, ca să-i ajute foarte mult, să-i susțină gingiile. Foarte bine. Să-i curățăm și casa acum. Închide un portal. Da. Da, în rest nu prea a fost foarte murdară casa. Suferința e imprimată acolo, să scoată, să curețe, să destructureze și să-și imprime ordine, armonie, liniște, liniște, am zis, armonie și tot ce-ți mai dorești tu, Mădălina. Da, și mă repet, cu siguranță energia casei așa, puțin în contrast. Așa, bine că mi-a adus aminte, uitați-o. Uită-te la numărul casei ei și vezi în ce măsură o influențează. Da, și dacă acesta a fost și un factor prin care... Ăsta a fost un factor de întreținere, spune spiritul ei. Al experienței în care era. În care a stat ea acum, corect. Și dacă schimbă numărul casei, îi poate schimba confortul? E ca și, scuză-mă, e ca și când, și vorbesc așa repede că îmi și arată și începe să vorbească, îmi spune că e ca și când iei pe unul din măcirlă, l-ai spălat și îl pui într-o bulă de lumină, comparativ cu ceea ce spui tu. Ăsta e exemplul care mi l-a dat, adică pe traducere, spune spiritul meu, exact așa a făcut spiritul meu, și că stai că eu știu cum să vorbesc cu ele. Zice, normal că ea acum fiind curată, ea acum pornind pe o linie nou creată de ea, ok, cu susținerea noastră, e normal să schimbe și energia ca să poată să pornească la drum, ok? Altfel, energia care o are acum îi va crea bruiaje. Adică numărul casei e așa de important și creează bruiaje, zici? Da, este foarte important numărul casei, la toate casele, nu doar la frecvența casei. Este foarte importantă pentru o persoană. Deci e clar că numărul ăsta nu e benefic nici pentru ea, nici pentru soț, da? Adică pentru toată familia ei. Nu pot să mă uit la ea te soț. uiți. Eu vorbesc strict în numele ei, eu nu percep că ar fi ok pentru ea. Percep o energie, cum să spun, care îi creează, cum să mă exprim eu,
parcă merge împotriva vântului prin casă, știi? Parcă merge împotriva curentului, așa. Da, nu e cursiv, fluxul încet cu ea, deci e invers. Bun, și asta se poate face numai calculând numerologic, da? Sau îți vine acum ție ce număr i s-ar potrivi? Nu pot să curăț, nu. Eu nu Sau pot să curăț sau să chestia cureți asta. numărul chiar. Nu pot să fac Ușa chestia asta sau pentru ceva. că oricât aș număra, oricât aș curăța numărul ăla, el emite în continuare o frecvență. Și n-am cum eu să mă duc să-i schimb numerele acolo. Și nu e nici recomandat ca în energetic eu să iau numerele alea și să-i pun. Și plus de asta eu nici nu văd de fiecare dată numere. Eu văd doar o frecvență care vine dinspre ușă către ea. Bine, s-a înțeles, Amalia, mulțumim. Hai să vedem robinetul abundenței cum stă la ea, cum arată. Gol, sec. E ca și când acum a fost negru, o țeavă neagră, dar acum percep că îi se curăță. E ca și când îi vine, în loc de apă pe țeava asta, îi vine lumină, îl curăță. Și pică jos, rugină, funingine, pământ. Și acum parcă începe să se deblocheze. Acum parcă începe să se... Și are o chestie cu stima de sine. Asta vreau să zic, recomandare care e. Banii ei, mi-arată spiritul ei exact așa, la țeava asta. Banii ei au legătură la cum se vede ea pe ea. Banii ei au legătură importantă și mi-o arată pe ea în oglindă. Deci ea va vedea întotdeauna la financiar cum se vede ea pe ea. Se vede obosită, la fel de obosiți vor fi și banii, adică vor fi obosiți ca să ajungă la ea în spune. Se vede plictisită, va curge bancnote mi-arată de cât un leu așa către ea. E că-s plictisiți, de ce să vină ea mari, vină ea mici. Nu se vede, nu e mulțumită de ea, la fel nici banii nu vor fi mulțumiți de ea, fluxul se va întoarce. Da. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? A fost 96% și mi-a coborât la 89%. Fluctuează. Bun. Acum mi-aduc aminte și înțeleg de ce o vedeam că ascunde ceva. Deci programul ăsta al ei era secret, da? Experimentul ăsta care era în Antarctica. Bineînțeles că da. Și nu trebuia să dezvăluie, nu trebuia să spună cum a reușit să ajungă să facă pasul ăsta de conștientizare. Spiritul a asumat-o. Bun. Nu a somat-o, spiritul a făcut totul. A făcut totul, da? Bun. Ban fizic îmi spune că ea chiar a vrut să se răzgândească. Da. Bine. Câte zile metabolizare are? 4. 4 zile. Bine. Cum te simți, Mădălina? Nu am încheiat încă. Spune-ne dacă ai perceput ceva până la urmă sau ți s-a schimbat o stare ceva. Sunt foarte liniștită. Chiar sunt foarte liniștită și am înțeles de ce tot lucrez pe stima de sine de ceva vreme și mai am. Și ai înțeles de ce avea atâtea greutăți, da? În schimbarea ta, de când muncești la schimbare și tot. Pentru că, tu te-ai străduit. A fost așa o muncă de Sisif. Exact. Da, acum înțelegem de ce. Bun, te-ai regăsit în descrieri, da? Da. Amaliei. Bine, păi dacă mai ai întrebări sau nelămuriri, Mădălina, acum e momentul, că după aia noi am terminat ce am avut de făcut. Mai e ceva ce ar trebui să știu sau să fac? Nu știu. Recomandări ți-a dat, exerciții probabil ți le spunem după aia, dacă mai e nevoie. Dacă ai tu vreo întrebare la care să răspundă Amalia înainte să o scot, că altfel mai vorbim. Mai are ceva să-mi transmită? Mai e ceva ce ar trebui să știu de acum înainte? Ceva de care nu sunt conștientă încă? Nu prea ești conștientă că ai un spirit lângă tine.
Nu prea ești conștientă că nu ești singură, spune spiritul tău, și nu prea ești conștientă că trebuie să discuți și să vorbești cu el mai des ca să legați o colaborare în mod constant, continuă. I-aș punea baza mai mult pe mentalul ei, știi? Mhm. Era normal în situația ei, spune Da, spiritul ei. Da. Bun. Atunci închidem aici, dacă ne dai și acceptul de publicare. Da. Mădălina, mulțumim. Da, da.